Cum e posibil ca oameni care au ieșit de acolo să moară după 12 zile? Deci, practic, ei au ascuns lucrurile astea, da? Dacă nu spunem lucrurilor pe nume, suntem complici. Povestea e atât de halucinantă încât mi-e teamă că o să parem nebuni. Sunt ministrul sănătății. Dar primul lucru pe care trebuie să-l faci ca să câștigi sau să recâștigi încrederea cuiva este să încetezi să-l minți. Omor oameni. Nu ne putem permite treaba asta. Și cum ne se poate rezolva chestia asta? Și noi am avut o încredere oarbă în autorități. Iar ce vedem aici, de când am venit, dar tot ce e sub este putreț. În momentul în care presa ajunge să facă reverențe autorităților, autoritățile se vor puta rău cu oameni, cetățeni. Întotdeauna se întâmplă asta, prea bine din lume, s-a întâmplat și în cazul nostru.